Astăzi există o adevărată luptă pentru autoritate, pentru supremație, pentru conducere, pentru afirmare. Din păcate, și în familie există asemenea lupte. Cine conduce? Cine poruncește? Cine are ultimul cuvânt? Iată, nu sunt decât întrebări care dovedesc că familia a devenit, din nefericire, un teren de luptă. Pe internet, de asemenea, găsim tot felul de idei extreme, și anume de la negarea rolului și a demnității femeii până la ridiculizarea rolului bărbatului. Pentru a afla cum trebuie să fie un bărbat adevărat, o familie adevărată, haideți să întrebăm pe Dumnezeu, să vedem ce ne spune în Sfântul Cuvânt. În 2 Timotei, capitolul 1, cu versetul 5, Apostolul Pavel vorbește unui tânăr foarte credincios, și anume Timotei, și spune: îmi aduc aminte de credința ta, Timotei, care s-a născut în tine și care a fost și în bunica ta și în mama ta, cele care te-au învățat credința. Nu se amintește de tată aici. Și unii, am văzut pe internet, au tras o concluzie pripită, din necunoștință, bineînțeles, spunând că este un tată absent. Este fals. Era foarte prezent tatăl lui Timotei, numai că Biblia spune că el era grec. Înțelegând că educația religioasă cel mai bine o poate da mama și bunica, fiindcă aveau credință autentică în Dumnezeu, el fiind cu o credință păgână, el își recunoaște limitele și încredințează poate cel mai prețios lucru pe care trebuie să-l aibă un copil, și anume educația religioasă. Și el încredințează acest lucru, deși nu se obișnuia lucrul acesta atunci, încredințează acest lucru de preț mamei și bunicii, pentru că au văzut că ele cunoșteau mai bine credința. Ei bine, această renunțare la autoritatea sa, lăsând pe mamă și pe bunică să aducă educație religioasă copilului său, nu este o slăbiciune, ci este un act de înaltă noblețe. Pentru că adevărata noblețe nu constă în a-l învinge pe celălalt, ci în a rămâne credincios lui Dumnezeu și a păstra echilibrul și respectul în familie, cultivând o relație sinceră dintre tine și partenerul tău. O familie fericită nu se zidește prin dominare, cine este mai mare, ci prin respect, prin colaborare, prin dragoste. Pentru că acolo unde este dragoste adevărată, nu mai este luptă pentru putere, ci este colaborare. Nu mai este rivalitate, ci respect. Nu mai este mândrie, ci credință. Acesta este conceptul divin pe care Iisus Hristos l-a trăit pe deplin și pe care ni-l recomandă și nouă. Aceasta este dragostea pe care o găsim în Sfânta Scriptură și care a fost exemplificată prin Iisus Hristos. De aceea, o astfel de dragoste nu poate izvorî din firea noastră omenească, adesea înclinată spre afirmare, spre control, spre interesul propriu, ci această dragoste își are adevărata sursă în Dumnezeu, singurul care iubește desăvârșit și care ne învață și ne îndeamnă și pe noi să iubim la fel ca El. Pentru că dragostea adevărată niciodată nu caută să se impună, ci urmărește întotdeauna binele celuilalt. Iată ce înseamnă să fii un bărbat adevărat.